ظالمة شرفها. Bună dragilor! Bine v-am găsit sau v-am regăsit aici pe canalul meu de YouTube. Dacă este pentru prima dată când mă vedeți, numele meu este Rojin și iubesc tot ceea ce înseamnă parfumuri și parfumerie. Dacă și voi sunteți în aceeași zonă de interes, v-aș mulțumi dacă ați apăsat butonelul de subscribe, implicit clopoțelul, pentru a primi notificare de fiecare dată când eu postez câte un videoclip nou. Abonarea pe acest canal de YouTube, like-urile, distribuirile și comentariile sunt total gratuite. Și știu că deja devin plictisitoare cu acest intro la fiecare videoclip, însă sunt în continuare persoane ce îmi scriu și mă întreabă cât costă abonarea pe canalul meu de YouTube. Nu costă absolut nimic, este total gratuit. Întregul conținut este total gratuit. Bun, deja ați văzut din titlu, astăzi voi face un clip de tipul versus, clip ce am văzut că mi s-a preluat ideea de către multe alte persoane fără a specifica sursa, dar nu mai contează treaba aceasta, nu despre asta vorbim astăzi. Dar, înainte de toate, după cum v-am obișnuit, să vorbim puțin și despre My Scent of the Day sau SOTD sau parfumul zilei. Nu uitați, lăsați-mi și mie în secțiunea comentarii ce parfum purtați voi astăzi. Eu acum când filmez este marți, vedem dacă îl urc tot astăzi. Și da, mă tot vedeți cu un ulei în mână. Port pe piele și pe haine Elisab Le Parfum, iar pe lungimea părului Oud d'Arabie London Still a Princess. Da, obsesie. Obsesie pentru uleiurile Oud d'Arabie London. Dacă nu le-ați testat, vorba aceea ca la teleshopping, nu știți ce pierdeți, da? Le puteți găsi pe site-ul celor de la Dubai Collection, atât RO, da? Cât și EU, cât și Arabian Scent EU, da? Pentru fiecare din aceste trei site-uri, codul ROJ25 va aduce un extra discount de 5% la orice comandă de pe site. Inclusiv pentru cele ce livrează în Uniunea Europeană, America, Elveția și așa mai departe. Veți avea oricum link în bara de descriere. Bun. Astăzi am spus că facem un clip tip versus și aruncăm la luptă Intoxicated by Kilian. Eu am aici mostra oficială. Nu știu cât puteți vedea voi, dar vă voi insera aici o poză ca să știți că nu vorbesc prostii. Și încep direct cu ea, vă spun notele, bineînțeles de pe Fragrantica, vă spun ce resimt, iar apoi vom continua cu cei doi oponenți. Bun, Intoxicated by Kilian, în vârf avem cardamom, în mijloc nucșoară, scorțișoară, iar în bază cafea, vanilie, moca și caramel. Și nu mai stăm pe gânduri, pufăim și da, Intoxicated de la By Kilian nu este un safe blind buy, înainte de toate, strict părerea mea proprie și personală. Nu este acel safe blind buy deoarece se deschide printr-o explozie de cardamom, nucșoară și scorțișoară. Dar vedeta acestui trio, acestei triade, în opinia mea și în percepția mea, este cardamomul. Și vorbim aici nu despre acel cardamom pulbere, da? Ci despre acel cardamom verde și foarte in your face, da? Este prezent și urlă din toți plămânii. Treptat, în original, cardamomul se domolește puțin și domolirea acestuia este ajutată de o notă săpunoasă. Da, eu în acest Intoxicated de la Kilian resimt un fin iz săpunos,
imediat după această explozie condimentată. Nu mă întrebați de unde, pentru că din notele listate nici eu nu înțeleg ce îmi poate da la nas această senzație, acest acord fiind de tot săpunos, da? Este ceva săpunos acolo. Este genul acela de aromă, de, cum să vă zic eu, sigur știți, mai ales dumneavoastră, doamnelor, sunt acele săpunuri naturale handmade cu izul acela de cafea, da? Pur și simplu, după explozia aceasta, după deschiderea aceasta explozivă mega condimentată, eu am senzația că pur și simplu adulmec acel iz de săpun natural handmade cu ceva cafea. Dar vorbim de acea cafea tare, acea cafea pură, fără lapte, nu știu ce, sirop de caramel, extra zahăr sau, da? Pur și simplu este cafeaua aceea arabica, acea cafea turcească, da? Cafea strong, cafeaua aceea mică și tare, da? Deci cam asta resimt. Nu prea mă încântă izul acela săpunos, nu știu de unde provine, din nou, habar n-am. Din original am avut vreo 3 mostre de genul oficiale, le-am tot purtat, le-am tot zăpăcit, am tot căutat să-mi storc nasul, creierul, am tot căutat note, acorduri și așa mai departe. Nu știu de unde resimt. Da, resimt un fin iz săpunos. Nu este ceva proeminent, nu este ceva să mă ia de cap, dar este ceva ce personal îmi displace. Da? Personal. Acum, dacă dumneavoastră, indiferent că sunteți domn sau doamne, pentru că vorbim aici despre un ADN total unisex, iubiți originalul Intoxicated de la Kilian, nu dădeați cu roșii și cartofi. E strict profana mea părere și umila mea părere în legătură cu acest parfum. Acum aș putea spune că izul acela săpunos se estompează treptat, sau mai degrabă aș putea spune, și da, este mult mai corect, este estompat de o vanilie, da? Încet. O vanilie ce încălzește oarecum cafeaua. Acum pur și simplu am acea senzație că am ceașca, cana de cafea în fața ochilor și pur și simplu inspir aburul acela cu aromă de cafea, da? Dar oarecum o și îndulcește totodată. Bineînțeles, nu este gradul de dulceață, e cam greșită comparația, dar totuși să vă faceți o idee, pentru că acolo, în opinia mea, nu este cafea brută ca aici și mă ducea gândul la Eternal Coffee de la Paris Corner. Nu este sub nicio formă gradul acela de dulceață, este pur și simplu o atingere mai dulce acolo, da? Acolo, adică aici în Intoxicated. Dar îmi place, nu pot spune nu. În continuare, nu pot spune că aș da prețul pentru 50 de ml pe acest parfum, din simplu motiv că nu prea mă împac cu izul acela săpunos, da? Dacă izul acela săpunos nu ar fi fost aici, cu siguranță ar fi fost o alegere fericită și o mare iubire de-a mea. Însă îl resimt în Intoxicated de la By Kilian, da? Foarte multe despre parfum în sine, despre ADN, nu am cum să vă spun de ce. Intoxicated este genul acela de ADN olfactiv ce nu este greu de dezlușit, nu este multifacetat. Nu vă gândiți că aici By Kilian are o simfonie a aromelor și a simțurilor ce vă încântă și așa mai departe, bla bla bla. Nu. Este genul de parfum extrem de liniar, însă
Mie una îmi place foarte mult, da? Îmi place enorm, enorm de mult ADN-ul acestui parfum, da? Veți înțelege imediat de ce. Este genul acela, pur și simplu, cafea arabica, cafea turcească, mică, scurtă, tare, strong, tot ce vreți, mistică, înnebunitoare și așa mai departe, seducătoare, cu condimente. Dar în momentul de față nu mai pot spune că, virgulă, cardamomul este vedeta acestor condimente, da? În momentul de față, cardamomul rămâne undeva în fundal, se estompează oarecum și vedetele sunt nucșoara și scorțișoara. Deci ai acea cafea turcească cu nucșoară și scorțișoară. Vanilia este foarte, foarte fină și la fel cum am spus legat de cardamom, în momentul de față este undeva în fundal. Siajul acestui parfum pe mine, da? Pe mine, în cantitatea aplicată de mine, pe pielea mea și așa mai departe, este undeva la o oră jumătate, 2, cu o persistență de 7-8 ore, da? Pe undeva pe acolo. Nu e ceva de genul 3 zile și 3 nopți, cum este, de exemplu, dau un exemplu total aiurea, total aleatoriu, în sensul că nu are legătură cu acest profil olfactiv, și anume Red Tobacco de la Mancera. Da, Red Tobacco de la Mancera e acel parfum într-adevăr de 3 zile și 3 nopți. Da? Beciul vechi cu filet care l-am eu. Acela da. Acela n-ai treabă, mă spăl și e tot acolo, mă spăl și a doua zi și tot se mai simte firav. Da? În continuare. Nu același lucru pot spune și despre Intoxicated de la By Kilian. Și din nou, o să spuneți că sunt răutăcioasă sau că am eu ce am cu Dubai Collection, veți vedea imediat de ce, dar nu văd rostul acestui preț, da? Pentru acest parfum. Înțeleg treaba cu nișa, înțeleg treaba cu anumite ingrediente, dar raportul calitate-preț, ca să mă exprim așa, în percepția mea de consumator, nu este relevant. Da? Bun. Mergem acum mai departe către, și stați că eu îl deschisesem înainte ca să fac un filmuleț și am uitat să-i pun capacul. Și să-i fac și lui o prezentare cum merită. Vorbim despre You're Drugged de la Emir Paris Corner, ce vine în această cutiuță și da, l-am deschis greșit. Parfumul inspirat din Intoxicated de la Kilian. Aceasta este sticluța, ați tot văzut-o și la mine și la alți colegi de pe YouTube și da, acesta este sucul. Da? Un suc negru care din start, pe mine una personal, bine, al meu este și ultra, hiper, extra macerat și de aceea a ajuns să fie atât de negruț. Și da, l-am băut destul de mult. Și aceasta este sticla mea proprie și personală, soțul are sticla lui, dar cu acest parfum eu târziu am venit la petrecere, cum se spune. În sensul că l-am descoperit undeva în iarnă, am comandat sticluța full size, avusesem un decan de 10 ml de la Dubai Collection, pentru că da, roș 25 din nou, pentru că de acolo este achiziționat. Și atât de wow am fost după ce s-a mai macerat conținutul decantului de 10 ml, încât am spus nu, am nevoie de sticla full size. Înainte de această sticluță eu avusesem un dupe de la Marhaba Contagious, dacă nu mă înșel. O să vă las o poză pe aici, în caz că vorbesc eu prostii, care în comparație cu acesta mi se pare mult mai sintetic și da, era macerat, adică era tot ce trebuie. Însă pentru mine, pentru percepția mea și pentru nasul meu, nu a fost ceea ce trebuie. Era mult mai sintetic,
cardamomul și cafeaua erau mult mai sintetice față de varianta Paris Corner și avea un iz ascuțit. Nu mă întrebați de unde și de la ce, pentru că habar n-am. Da? Deci habar n-am. Asta sunt sinceră, nu știu de unde avea un iz ascuțit. Și acel marhaba contagious a plecat din viața mea și a venit You're Drugged de la Paris Corner, care, da, este marea mea dragoste. În iarnă am zăpăcit pe toți cei din jur, toată lumea, la un moment dat, toți prietenii și toți membrii familiei, toți miroseam a You're Drugged de la Paris Corner, da? Pur și simplu, dar din nou, exact ca originalul, nu este un safe blind buy. Și să trecem la note, unde am? Aici, nu vedem notele. You're Drugged de Mir, cardamom, cafea, nucșoară, scorțișoară. Iar acesta este în varianta de 100 de mililitri la 129 de lei, dacă nu mă înșel, fără roș 25. Și acum, pe mâna aceasta avem originalul, iar aici vom pufăi You're Drugged de la Paris Corner. Da, da. Deschiderea în primul și în primul rând. Deschiderea este mult mai puternică decât în originalul de la By Kilian. Aveți și aici un cardamom, însă în varianta Paris Corner, preț de 1 minut, cardamomul este foarte prezent, da? Preț de 1 minut, chiar și acum după macerare, aveți impresia că mirosiți strict cardamom și atât. Eu, ca iubitoare a acestei note, nu mă deranjează cu absolut nimic. Însă, dacă nu sunteți în zona spicy, dacă nu sunteți în zona parfumurilor sau a notei în primul și în primul rând de cardamom, s-ar putea să spuneți ce e atrocitatea asta. Da? De-abia acum, cred că a trecut 1 minut, de-abia acum își face apariția nucșoara, scorțișoara, își fac apariția aceste două note, însă cardamomul este în continuare șeful echipei, șeful triadei, da? Este întâi cardamomul, iar apoi se țin de mânuță nucșoara și scorțișoara. În varianta Paris Corner nu resimt acel iz fin de tot săpunos pe care îl resimt în original, da? Nu am parte de acel iz săpunos, chestie care, din nou, pentru mine și pentru gusturile mele și pentru preferințele mele în materie de parfumuri, nu face decât să mă bucure. De la această triadă cardamom, nucșoară, scorțișoară, pur și simplu intră acea cafea arabica, pur și simplu intră acea cafea turcească. Din nou, aceeași cafea ca în original. Din nou, în funcție de felul în care eu îl percep, da? Eu nota de cafea din Paris Corner o percep, hai să zic, 95% identică cu nota de cafea din Intoxicated de la By Kilian. Și în Paris Corner, în Emir Paris Corner, nu resimt nici acel iz fin săpunos, după cum v-am spus, și nici acea atingere vanilată ce o resimt în original. Da? Nu resimt. Pentru mine You're Drugged de la Paris Corner este pur și simplu cardamom, nucșoară, scorțișoară și cafea turcească. Și punct. Da? Nu am izul săpunos de aici, nu am nici acea vanilie de aici. În momentul de față, originalul a rămas o cafea cu vanilie și atât. Da? Nu am parte de condimente, nucșoară, scorțișoară, nu absolut nimic. Însă, varianta de la Paris Corner, pentru că am tot purtat-o și răspurtat-o și lumea din jurul meu, apropiații mei, au purtat acest parfum, da, acest You're Drugged
rămâne fixat pe aceeași compoziție pe toată durata sa, da? Cardamom, nucșoară, scorțișoară și cafea. Este la fel ca originalul din care se inspiră, acea aromă total unisex. Din nou, la fel ca originalul, în opinia mea nu este un safe blind buy. S-ar putea ca deschiderea să fie mult prea mult pentru mulți dintre dumneavoastră. Pentru mine nu, pentru că eu ador cardamomul. Miroase extrem de nebunitor pe un bărbat. L-am mirosit, soțul meu îl poartă, soțul meu îl adoră și soțul meu este un pic mofturos în ultimul timp în ceea ce privește parfumurile, însă acesta este parfumul său preferat alături de Rifacat de la Paris Corner, da? Deci soțul meu este fiert pe aceste două arome, You're Drugged și Rifacat. Miroase înnebunitor pe el acest parfum. La fel de sexy mă face și pe mine să mă simt când îl port. Eu personal sunt genul acela mai în zona parfumurilor bold, mai în zona parfumurilor puternice și am feeling-ul că îl voi purta inclusiv la vară, bineînțeles, un singur puf. Da? Pentru mine este genul de parfum all season și este genul acela de parfum cu un echilibru perfect între senzualitate, erotism, sex appeal, dar și latură dark, dar și latură misterioasă. Este pur și simplu, cum v-am spus de fiecare dată, pentru că am mai vorbit despre acest ADN olfactiv aici pe canal, este pur și simplu ca și cum ai în fața ochilor cea mai frumoasă și cea mai senzuală cadână. Ești pe malul Bosforului, iar această cadână cu privire foarte hipnotizantă, da? Privirea aceea cu tentă oarecum erotică, îți împinge o ceașcă de cafea aburindă și te hipnotizează cu privirea. Însă, cafeaua aceea te și atrage, vrei să o sorbi până la ultima picătură, dar este ceva ce îți lasă și o senzație de teamă. Cam asta este povestea, istoria, filmul meu cu You're Drugged de la Emir Paris Corner. Ca performanțe, și da, o să îmi aud din nou niște cuvinte foarte frumoase, dar nu mai contează asta, până la urma urmei suntem diferiți și percepem diferit parfumurile. Pe mine, Paris Corner, Emir, performează mult mai bine decât originalul. Cu Emir pe pielea mea, în cantitatea aplicată de mine, am parte de un siaj de 2 ore, dacă nu 2 ore jumătate. Pe piele durează undeva la 9 ore, iar pe haine, dacă vorbim de țesături naturale, am primit eu în iarnă un plovăraș de cașmir superb de la soacra mea, m-am parfumat cu You're Drugged pe piele, am pus plovărul peste și în grabă nu m-am mai dat și cu parfum pe haine. Ei bine, plovărul a luat din parfumul de pe pielea mea și s-a resimțit și după ce l-am spălat. Da? Văzând chestia asta, am încercat și cu un tricou din bumbac și la fel. Da, You're Drugged de Emir Paris Corner se resimte pe hainele mele și după ce le spăl. Da? Și după ce le spăl. Eu sunt extrem de mulțumită. Acest parfum face o chimie nebună cu mine și cu pielea mea. Da? Și ultima variantă ultima echipă ce intră în această luptă vine de la Oud d'Arabie London și da, am 2 sticluțe și vorbim aici despre uleiul Intoxicated inspirat din parfumul cu același nume. Și da, am 2 sticluțe. Din aceasta cam atât am reușit să consum și aceasta este sticluța mea de backup. Sunt din nou în stoc pe Dubai Collection. Oricum veți avea link în bara de descrieri pentru fiecare din parfumurile ce le-ați văzut în acest videoclip. Și notele pentru acest parfum: cardamom, cafea, nucșoară și scorțișoară. Iar acest ulei parfumat
De ce am eu și backup pentru el? Vine, dar oricum v-am mai vorbit. Ați tot avut videoclipuri cu uleiurile Oud Arabi London. Are această biluță din oțel inoxidabil și uleiul Oud Arabi are deschiderea oarecum între Your Drugged de la Emir și originalul de la By Kilian. De ce spun asta? Aveți aici, din start, în deschidere, în ulei, aveți și cardamom, și nucșoară, și scorțișoară. Da? Se resimte întreaga triadă din start de la prima aplicare. Însă, cardamomul este vedeta în ulei. Ușor se estompează, însă nu definitiv. Foarte, foarte slab scade din intensitate cardamomul în varianta ulei. Foarte, foarte foarte slab scade din intensitate, însă își face apariția cafeaua în momentul în care scade din intensitate. Din nou, cafeaua din Oud Arabi London o resimt oarecum între Emir Paris Corner și original. De ce spun asta? Nici cafeaua din Oud Arabi London nu are acel iz săpunos din original, însă este aceeași cafea tare și puternică și fără vanilie, cum este în cafeaua din Your Drugged. Exact cum v-am spus și despre celelalte parfumuri, despre celelalte variante, profilul olfactiv al acestui ADN de Intoxicated de la By Kilian nu este o simfonie sau ceva multifacetat sau ceva foarte complex sau ceva ce n-ați întâlnit pe pământul acesta. Însă, pentru mine și pentru gusturile mele, este total superb, total unisex. Îmi cer scuze, știu, am câteva lacune și filmez, adică voi cei ce mă vedeți de mai mult timp, observați că nu prea sunt în apele mele. Am avut o mică discuție cu cineva dimineață și m-am cam enervat, dar am zis nu, trebuie să filmez, avem de anunțat și giveaway-ul și nu mai pot să las timpul să treacă. Și așa, bombiță de nervi cum sunt, filmez. Bun. Am închis paranteza, v-am explicat de ce am această față. Revenind la ulei, este superb. Este oarecum mai intensă combinația de cafea cu condimente față de varianta EDP, față de varianta de parfum de la Paris Corner. Acest ulei Oud Arabi London este oarecum la next level. Ca performanțe, chiar dacă îl aplicați strict pe piele, eu una v-am mai spus și v-am stresat în fiecare videoclip în care am avut ca subiect de discuție și uleiurile parfumate, mie îmi place foarte, foarte mult să aplic uleiurile pe lungimea părului, da? Pe vârfurile părului. Nu mi-afectează părul pentru că nu conțin alcool, nu se întâmplă absolut nimic, însă poate mă înșel eu, poate e strict părerea mea și la voi nu dă roade. Da? Cu toate că tare sunt curioasă. Lăsați-mi și mie în secțiunea comentarii dacă ați încercat și această metodă. Pentru mine, și am observat și cei din jur că mă complimentează în momentul în care mi-aplic uleiul pe păr. Când aplici uleiul pe păr, proiecția este mult mai mare. Siajul este mult mai mare, da? Pentru un ulei. În afara faptului că aplicat pe păr acesta are o proiecție de, țineți-vă bine, 3 ore, da? 3 ore, siaj la fel, pe măsură. În momentul în care, v-am mai spus eu într-un videoclip anterior, seara îmi spăl decât această porțiune pe care aplic ulei. Bineînțeles, mă spăl și pe cap, logic, dar nu mă spăl pe cap în fiecare seară, da? În fiecare seară decât dau jos uleiul ce l-am aplicat în ziua respectivă.
chiar dacă mă spăl și chiar dacă dau cu șampon, da? A doua zi dimineața pe păr se resimte. Pe piele durează undeva cam toată ziua, fără exagerare. Într-adevăr, este și un ADN olfactiv mult mai puternic. Acesta îl simt undeva la 8-9 ore pentru un ulei. Credeți-mă că este exagerat de mult. Da? Exagerat de mult. Nu prea am uleiuri și am foarte multe pentru că sunt fanatică cu uleiurile, însă nu prea am uleiuri ca acest Intoxicated care să stea pe mine 8-9 ore. Nu. De aceea avem și sticluță de backup, că vine potopul, vine sfârșitul lumii, vin cataclisme și nu aveam backup la acest ulei. Da. Eu în continuare, ca o încheiere, ca o concluzie finală, că deja suntem la minutul 30 și avem de anunțat și giveaway-ul, voi merge în continuare pe varianta Paris Corner, pentru că, exact cum v-am spus, nu resimt acel iz slab săpunos, ce le resimt în original, da? Și originalul are ceva în uscarea finală care mă deranjează foarte tare. Foarte tare, da? Pentru că nu știu ce combinație e aici, nu știu ce îmi dă mie acordul acesta la nas, însă am impresia că sunt într-un restaurant de lux, da? Și ajung la toaletă. Toaleta nu este curată, nu are substanțele acelea dezinfectante, însă undeva pe chiuvetă am acel săpun cu cafea. Da? În dry down-ul final, acum din nou, dacă Intoxicated de la By Kilian este parfumul dumneavoastră preferat, este parfumul dumneavoastră semnătură, nu mi-o luați în nume de rău. Pe pielea mea așa se resimte, da? Este acel iz de toaletă, nu, iz de toaletă, da? Mă opresc aici. Este acel iz de toaletă combinat cu săpun cu cafea în dry down-ul final, da? Deci, din nou, cu scuzele de rigoare și nu, această mostră este mostră oficială, nu este decant, nu este absolut nimic, nu este alterată, nu, da? Pur și simplu pe pielea mea, asta înseamnă Intoxicated de la By Kilian. Pe când varianta Paris Corner de la Emil, cred că s-a auzit, rămâne cu aceeași cafea condimentată, aceeași poveste, aceeași senzație, din nou mă duce pe malul Bosforului și mă lasă acolo cu pescărușii și cu peștii din apă și așa mai departe, da? Deci pur și simplu este într-adevăr ceea ce trebuie. Din nou, este părerea mea, din nou, nu m-a plătit Dubai Collection, nu mi-a spus Dubai Collection, Ana, ucide By Kilian de la Intoxicated și ridică în slăvi parfumul de la Emir și uleiurile de la Oud Arabi. Nu. Pe pielea mea, asta este povestea, da? Deci fiecare suntem diferiți, fiecare percepem altfel parfumurile și parfumurile fac altă chimie cu fiecare dintre noi. Dacă, pentru ultima dată, dacă Intoxicated de la By Kilian este favoritul dumneavoastră, îmi cer scuze, nu este un atac personal, nu atac pe nimeni, dar nu are chimie cu mine. Și atât. Da? Și acum, minutul 34 și anunțăm primul giveaway de pe acest canal de YouTube. V-am spus că atunci când vom ajunge la 1010, voi face primul giveaway. Am ajuns la 1010, eu acum când filmez este marți, undeva în ziua de duminică, dacă nu mă înșel. Dar fiind duminică și având juniorul acasă, vă dați seama că nu aveam cum să filmez. Dar nu mai stăm la discuții și parfumurile ce vor veni către dumneavoastră sunt următoarele. Vă arăt parfumurile,
vi le spun și după aceea vă spun și ce trebuie să faceți ca să puteți participa la primul meu giveaway. Primul parfum este o lansare nouă, de fapt 90% sunt lansări noi, de la casa Ahmed Al Maghribi, una din preferatele mele, după cum prea bine știți, și este vorba de Jude. Da? Eu v-am vorbit în acest videoclip despre el. Este, după cum vedeți, sigilat, da? Nu facem giveaway-uri cu parfumuri ce nu mai îmi plac mie sau care mă încurcă pe mine, nu. Parfum sigilat. Jude, în opinia mea, este total unisex, deoarece și soțul meu îl poartă și nu pentru că îl poartă el și gata, hop, e unisex, dar are acel profil olfactiv ușor de plăcut, da? Aveți aici câteva cuvinte despre Jude, de fapt primele impresii. Acesta este parfumul numărul 1. Parfumul numărul 2 este din nou, cred că un top 5, știu, mi-aș cerut, urmează să vină și Best of Paris Corner, 5 Best of Paris Corner, și anume Hair Pistachio. Da? Momentan știu, nu este pe stoc, însă atunci când a fost pe stoc, eu am făcut provizii pentru voi și acesta este sigilat. Bun. Acesta este parfumul numărul 2. Din nou, aveți aici unboxing și primele impresii pentru el. Parfumul numărul 3. Tot Ahmed Al Maghribi, de data aceasta Laiana. Da? Laiana, din nou, se vede, este sigilat. Din nou, aici aveți unboxing-ul și primele impresii pentru acest parfum. Iar ultimul și nu cel din urmă, trebuia să fie amprenta mea acolo, da? Parfum ce înseamnă Rojin, și anume nimeni altul decât You're Drugged de la Emir Paris Corner, da? Adică acesta. Se vede și acesta că este sigilat, da? Tot ce trebuie. Bun. Acest giveaway nu este sponsorizat, da? În afară de aceste parfumuri, voi vedea ce voi adăuga în funcție de sexul câștigătorului, pentru că știu că sunt și doamne și domni aici ce mă urmăresc pe mine pe canal. Condițiile de participare sunt următoarele. În primul și în primul rând, logic, trebuie să fiți abonați acestui canal de YouTube și cea mai mare și cea mai grea condiție, de altfel ca să vă pot extrage, pentru că voi folosi aplicația aceea random, să-mi lăsați și mie ceva în secțiunea comentarii. Da? Deci asta înseamnă să participați la acest giveaway. La acest videoclip, orice comentariu îmi lăsați, că este un emoticon, că este o înjurătură, de ce ai dat cu roșii în Intoxicated de la By Kilian, că este Ana, mulțumesc, sau Ana, ce faci, sau SOTD-ul dumneavoastră, asta vă implică automat la extragerea pentru acest premiu, acest giveaway, constând în 4 parfumuri full size, sigilate și ceva ce voi adăuga în funcție dacă sunteți domn sau doamnă. Da? Cam atât pentru astăzi. Îmi cer scuze că poate am fost mai bâlbâită sau că am pierdut firul uneori, dar n-am. M-am agitat, chiar m-am agitat dimineață și am vorbit cu 2 persoane foarte dragi mie ca să mă liniștesc puțin. Chiar și acum, în timp ce mă machiam înainte să filmez, vorbeam cu acele 2 persoane și cât de cât m-am mai calmat. Dar, pe principiul gura lumii nu astupă decât pământul, atât pentru videoclipul de astăzi. Dacă ați rămas cu mine până la final, vă mulțumesc din suflet. În bara de descrieri veți avea linkuri pentru fiecare din parfumuri, uleiuri și așa mai departe, dar și pentru contul meu de Instagram, contul meu de TikTok și nu în ultimul rând grupul meu de Facebook Frag Family.
și vă aștept să-mi lăsați comentarii și la următorul videoclip vom vedea către cine vor pleca cele 4 parfumuri și multe alte chestii pe lângă. Vă mulțumesc din suflet, vă îmbrățișez și până data viitoare vă doresc zile parfumate, liniștite, fără persoane care scot veninul din ele total gratuit și așa mai departe. V-am pupat! Da, mă vedeți din nou și mă vedeți în tricou de casă și cu părul prins, dar am încheiat filmarea și am omis să vă spun un lucru. Astăzi suntem în data de 27, începând de astăzi voi îmi lăsați în secțiunea comentarii orice pentru a participa la giveaway, iar vineri, adică 1 martie, da, sunt cu calendarul, vineri 1 martie, hai să spunem ora 9 dimineața, da, se va încheia treaba cu comentariile ca să pot alege câștigătorul sau câștigătoarea și să îl prezint sau să o prezint în videoclipul ce îl voi filma vineri. Și voi îl veți vedea sâmbătă. Da? Deci până vineri 1 martie, ora 10 de dimineața, îmi lăsați ceva în comentarii ca să pot extrage câștigătorul. Și acum chiar nu o să mă mai vedeți până sâmbătă. V-am pupat! Zvonina Șarafanova.